albă, da. Opa, că mi se poate să băgăm și Care ăsta din față e cred că mi-am pus astea seara. Nu se poate și aici. Ce? Uite, aici acum te dai în sus. Care e stabilitatea anumitor straturi, adică coeziunea între anumite straturi de zăpadă. Ne interesează să vedem și care sunt straturile alea. Ne interesează să vedem și la ce nivel, dacă e să plece, cam cât pleacă. Și pentru asta săpăm. Avem două variante, ori săpăm 1,5 metru, dacă nu știm nimic despre stratul de zăpadă, sau săpăm până la un strat cunoscut, dacă facem frecvent profile. Am văzut că deja sunt unii care cam fac mișto. Da. De ce? De profil și din astea încep să zică. Și ce facem? Facem un profil? Da. Acum, un profil nu neapărat îți dă informații generalizate despre stratul de zăpadă, dar cu siguranță îți dă suficiente informații pentru zona asta, da? Și când zic zona asta, la ce mă refer? Căldarea asta. La zona asta, nu la căldarea asta, la panta asta, înclinație, expoziție, altitudine, da? Și cazul grav, netezim frumos aici, ca să putem după aia să analizăm straturile de zăpadă. Să ai niște talente din astea de zugrav. Hai și tu mai jos un pic ca să vezi. Poți să treci acum, să vin partea asta. Eu mai jos sau stai acolo? Sunt bine aici. Mersi. Ok? Când selectați coloana asta, trebuie să aveți grijă să nu intrați foarte mult aici, așa, să afectați stratul de zăpadă, da? Și zăpada trebuie decupată, da? Să fie pe toate laturile. Ce se poate observa e că dacă la început de sezon existau mai multe niveluri de crustă, când testai, existau mai multe cruste. Acum Nu se vede clar una. nu mai există crustele alea, că zăpada și-a schimbat structura. De ce și-a schimbat structura? Ce o determinat modificarea asta, ziceți voi? Oscilații de temperatură. Da. Temperatura, stratul de zăpadă, da? Cât de zăpadă, da, cât anin. Pasarea. No, hai să vedem. Deci, un nivel așa empiric, cel mai simplu mod de analizare e să ne uităm cu mâna și unde observăm modificări să marcăm, da?
Te referi că simți la mână textura diferită? E mai Da. tare, mai moale? Da. Aici avem o crustă. Cât de cât, dar asta era foarte pronunțat, acum... Așa. Bun, acum există mai multe nivele de duritate la fiecare strat de zăpadă sau rezistență, care poate să fie testat. Odată, dacă intră pumnul, ăla e cel mai slab strat. Da? Dacă intră toate degetele, 4 degete, ăla e următorul nivel. Dacă intră degetul, e următorul nivel. Dacă intră un pix, e următorul nivel. Și cel mai dur, de exemplu, Nu o intră crustă deloc, înghețată, e cuțitul. Da? Deci astea sunt nivelele de duritate. Și asta îți dau cumva informații despre strat la nivelul de rezistență, de duritate din stratul respectiv. Da? No. Aici sunt 4 degete, între 4 degete și pumn. Da? Aici tot așa, nivelul de duritate e cam la fel. Până aici, unde la nivelul acestui strat, asta e o crustă înghețată, aici putem să zicem că îi pixul. Da? După care, iarăși, 4 degete. Bineînțeles, contează și coeziunea dintre straturi. Acum, ce mai putem face? Putem să facem o diagramă a stratului de zăpadă. Ca să facem diagrama, trebuie să luăm pe fiecare strat în parte și să studiem structura. Ar trebui, facem așa. Ca să-i studiem structura, avem nevoie de o lamelă, o lupă. Lamela ne ajută să îi verificăm dimensiunile. Și cu lupa ne uităm să vedem. Așa. Acum că ninge, nu prea am ce să fac cu lupa și nici nu o să, numai vă zic așa, orientativ, că ninge și îmi corupe Proba. ce vine pe lamelă, da? Deci o pun pe lamelă, dar Da, vine alta și... vine alta și Nu știu dacă e No. aia, da. nu e concludent. Dar cel puțin pot să măsor temperatura la nivelul stratului de zăpadă, da? Hai să vedem, la primul, cam ce temperatură ziceți că avem? -5. Temperatura de afară. Apropiată cu temperatura de afară, da. Și o să punem aici mai jos, la așa, undeva mai... Da? -5 avem în stratul ăsta. Hai să vedem aici cât avem. E importantă, Acolo trebuie să fie mai cald, da. e important să știm temperaturile din strat, din fiecare strat. Și dacă da, de ce și cum ne ajută informația asta? Să știm temperatura la fiecare strat. Păi- Dacă avem, de exemplu, aici avem -5, aici avem -8, aici avem -10, e posibil să avem aici -10. Nu, trebuie să fie mai mare, nu? Nu e posibil să avem -10. În ce condiții posibil? Când e foarte... Săptămâna trecută ce temperatură? Când era foarte frig, exact. Da. A nins la temperatură foarte scăzută. Da. Da? Aha. Și atunci își păstrează. Da? Dacă nu apar fluctuații importante de temperatură, își păstrează structura și temperatura. Hai să vedem aici cât avem. Aici avem -7. Aici jos. Wow. Da, aici mare diferență, stratul da. de zăpadă cât are? Hai să vedem.
Stratul de zăpadă are 2 metri. 2 metri. 1,90, da. 2 metri. 2 metri, da. Da? Deci stratul de zăpadă are 2 metri. Și atunci, cu cât ne apropiem mai mult de sol, ce se întâmplă? Se încălzește. Cum? Se răcește, trebuie să fie mai rece. Da? E mai rece? Sau mai, eu zic că e mai cald. Eu aș fi zis că mai cald, dar e mai rece aici. Mai cald sau mai rece? Mai cald. Mai cald. E mai cald, bineînțeles că e mai cald. Solul e Da. cald. Ce temperatură are în jurul solului? Jur de 0 grade. Zero. Da. Da. Câteva grade cu plus chiar. Da? Mai ales dacă îi un strat adânc de zăpadă, temperatura e undeva la în jur de 0, minus 1 grad, minus 2 grade în apropierea solului. Deci, dacă la suprafața zăpezii temperatura e influențată de mediul exterior, jos în profunzime, temperatura e influențată de sol. De sol, da. Da. De asta dacă, de exemplu, ai un bolovan, așa, uite, de exemplu, să zicem, uite, bolovanul ăla e izolat, zicem că e un bolovan mic, da? Da. Izolat așa pe pantă, ce se întâmplă în jurul lui? Cald. E cald, da. E mai cald, Uite se că schimbă da. temperatura, deci dacă stratul Da. de zăpadă, să zicem, are minus 7 grade, în apropierea respectivului obstacol, ce se întâmplă? Temperatura crește. Da. Da. Și se mai întâmplă o chestie foarte importantă, rămâne constantă ridicată. Da. Asta înseamnă că nu se consolidează zăpada în jurul bolovanului. Da, da. Înseamnă că stratul e mai instabil E acolo, fragil, da. mai fragil. Și atunci Evităm. evităm genul ăsta de obstacole izolate de pe pantă. Ne mai ajută sau nu ne ajută? Nu prea ne ajută. Dacă sunt izolate, ai o pantă mare, vastă de zăpadă și ai un obstacol stâncos undeva, ai un bolovan care iese, ca un iceberg. Ăla fragilizează stratul, da? Niște chestii așa generale, ca să le înțelegeți un pic, e important. No, bun, și aici dacă e minus 7 jos, înseamnă că atunci când o nins a fost temperatură foarte scăzută? Sau ce? Sau nu-i chiar, că nu e așa mare diferența față de minus 5? Între timp s-a mai egalizat, că a trecut. Nu a Ah. trecut o săptămână de când a fost foarte frig. Da. Da? Deci chiar dacă o mai nins, să zicem, nu o nins semnificativ. Probabil că aici, în zona asta, pe aici, pe undeva, ăsta e stratul. Nu-i mult. Că e și transport. Deci nu e numai... Da. E și cioviscolito, știi? Că noi am văzut unde erau acumulări. Erau destul de împrăștiate, nu erau numai pe est sau numai pe Da. vest. Deci aici poate să fie un pic o zonă în care să nu acum- fie, să fie acumulat neapărat foarte multă zăpadă. Dar vedem acum. Da, bun. Și ca să vedem propagarea și stabilitatea, aplicăm prima dată din încheietura palmei 10 bătăi, din cot 10 bătăi, lăsăm pur și simplu să cadă greutatea brațului și din umăr. Da? Sau dau din cot mai tare. Da, bun. Deci hai să vedem. Da, uite, pleacă. De jos mișcat? pleacă, exact de la crusta aia de jos pleacă. Da, da, uite. De la crustă mai în stânga, s-a făcut o fisură acolo. Aici, Uite, așa, aia, da. da, Da. da, da. Deci la 17 s-o mișca, da? Da. Wow. Ia, toată pleacă. Da. Aha. Da, deci vedeți. 1 metru de zăpadă. Aproape. Așa. Deci la 17, probabil la 16. No. E bine sau nu e bine? Risc moderat. Relativ, Semnat, că e pe la optim. jumătate. Dacă pleca de Cam prima la de jumătate, încheietură. poate să țină sau poate să nu țină. Da. Da? Zăpada aia care s-a mișcat ieri când am mers, aia la cât ziceți că s-ar fi mișcat? Sub La 10. 5 palme. Sub 10, clar. Da. Da? Pe sări? Voi rămâneți mai în spate. Te-ai făcut? Ați pornit? Toți cu sări? Hai, eu mă duc încolo. Adriana, trece în mijloc acolo. Rămâi mai în spate un pic. Radu, stai. Asta e desfășoare. Vorbiți între voi. 30, 27, 25, 24, 21, 18, 16,
avut aici 3 și ceva, nu vă mai băgați, nu vă mai băgați. Eu 4 am avut, 4, 5. Ai avut 3,5, tu ai zis cu gura ta. Da? Da. 16, 15, 15, 17, 4, 3, 4, 1. 13. Ui mei! Păi apleacă-te și stai mai aproape de zăpadă. Da-ți două obiective. 4, 3, 3, 7, 3, 4, 3, 2, 2, 7, 2, 5, 2, 5, 2, 3, 2, 1, Păi rămâi acolo la aia. 2, 1, Scoate sonda și lopata până caută ea. 2, 3, Să ai grijă să nu treacă transferul înapoi pe send. 2, 1, Dacă nu faci căutarea, îl oprești, o trecut înapoi pe send. 2, Și-l opresc? Îl oprești. Am greșit deja. o să fiu 2, 6, Nu, atunci eu rămân cu 2, sonda. 4, 2, 3, 2, 2, 2, 1, 2, 1, 9, 1, 7, 1, 5, 1, 7. Nivelează, nu te băga Acum cu... face. Nu se fac groapă. Nivelează zăpada, nu se fac groapă. Unde ți-e minimul? Aici. Aici o fi. Lasă acolo sonda. Scuze, da. Lopata. Și dai de aici. Aici e banca, dăm încoace. Pasă. Nu trage, nu trage. Unde ți sonda? Și de ce ai scoasă sonda afară și tu sapi? Nu știu. Trebuie să lași sonda și să sapi băzându-te pe sondă, în vale față de sondă. E, ai sondat? Hai să vedem. Stai. Care e minimul? Păi am găsit-o aici. Era 0,7. Nu, aici ai. Și de ce ai scos sonda afară? Păi am scos-o, nu o să sap. Nu sap, mă, nu scot sonda afară din Da. zăpadă. Sonda e singurul contact pe care tu l-ai cu victima. Da, deci... Ai găsit cu sonda. Da, ai găsit aici cu sonda. Da. Sonda nu mai scoți, iei și sapi. Din jos de sondă. Hai, repetă. Repetă căutarea în cruce. Hai să vedem. Fii de acolo. Hai să vedem. Repetă căutarea în cruce.
2, 2, 4. De ce ești acolo? Trebuie să fii jos. Jos cu aia. Încet, mai încet. Ia-o. Mai încet. De la mine, aici. Aici. Uite așa te miști. 1 0,8. Te apleci, lasă-te în genunchi. 0,6. Aici ai 0,6, da? Da. 0,7 crește iară, da? Întorc la 0,6. Aici 0,6 ai minim. Am marcat cu degetul. Iei sonda și exact în punctul și de aici la 20 de centimetri sondezi. Da, da. După aia încet, la 20 și mai da, încet. Am găsit. Iau lopata. Sonda nu o scot până nu am contact vizual cu victima, da? Și încep să sap. Aici ai 0,6, da? Încep să sap de aici. Hai, încep să sap. Sapi un pic în jos. Da la mine. Uite aici, fii atent. E sap. Și când sap, moare omul, puii mei. Am contact vizual, da? Pot să scot sonda, că acum mă încurc. Și acum... Da? Da. Bun. Căutarea în cruce. A fost bine și faptul că Adriana a fost echipă de suport, trebuia să dea sonda, a făcut sonda. Da, când tu ești echipă de suport, nu o lălă. Stai să te uiți, să vezi ce face colegul. Deci când ești echipă de suport, primul lucru care îl faci, scoți sonda și lopata din rucsac, le asamblezi pe amândouă și te duci acolo. Nu mai faci nimic altceva, că nu mai poți tu să faci altceva. Da? Eventual trebuie să vezi ce mai faci și ceilalți colegi, dacă poate au probleme. Da? Bun. Asta e una. A doua. Când ați identificat minimul, făcând căutarea în cruce, ai făcut foarte bine căutarea în cruce. Deci ai făcut foarte bine. Ai avut răbdare, ai mers încet. Faci prea repede. Da? Căutarea în cruce se face încet, ai văzut. Pentru ca să dai timp device-ului să recepționeze. Că dacă nu ai timp să recepționezi, îl zăpăcești. Nu poți să cauți. Odată ce ai găsit cu sonda, sonda e singurul contact, asta e o greșeală frecventă. Omul dă cu sonda, o găsit, scoate sonda și începe să sape. Sonda e reperul tău, e singurul contact pe care îl ai cu victima și nu scoți sonda din zăpadă până nu vezi victima. Deci scoți sonda doar atunci când vezi victima și trebuie să sapi. Să te încurcă, da? Da. Am înțeles? Sondarea, încă o dată. Faci în spirală, aici ai greșit, n-ai făcut bine sondarea. Uite așa ai sondat. A, da. Ai sondat aici. Aia după vreau să te ai întreb, sondat tot așa în aici, cruce, nu? Nu știu ce, te duci aici. Ai, Nici o cruce. în ce? În spirală. În spirală. Da? Deci, imaginați-vă, haideți aici, e important. Asta e zona în care trebuie să faci sondare. De aici pleci, da? Deci, mă duc în spirală, mă duc aici, A, și tot mai mult. mă duc aici, mă duc aici. Trebuie să arate ca o matrice când gata, da? În mod normal, în astea, unul din astea 9 puncte, dacă ai făcut căutarea în cruce corect, trebuie să găsești. Dacă n-ai găsit, mergi maxim mai multe puncte, dar nu, dacă mergi mai multe, deja pierzi foarte mult timp. Deci dacă n-ai făcut din primele 9 puncte, ceva ai greșit, da? Deci trebuie avut grijă, nu uitați cele 3 faze. 1. Căutarea semnalului. 2. Căutarea minimului. Căutarea în cruce. De la câți metri te Sub 3 metri Sub 3 deja metri, trebuie să deci fii... cobor, da? Nivelul Da. și mai încep. Ok. Da. Dacă ești pe schiuri sau pe rachete,
când ajungi la sub 10 metri, ajungi la 10 metri, 15 metri, te dai jos de pe rachete, te dai jos de pe schiuri, lași tot acolo. Schiuri, rachete, bețe de schi. Nu te bagi în zona de căutare cu toate echipamentele. După aia nu mai poți să sabi, nu mai poți să faci nimic. Da? Trebuie să fie un pic de ergonomie și disciplină și în treaba asta. Bun. Hai. No, hai să fac un ceai. Marlene. Bă, da, iar n-am luat o bere, bă, fraiere, puii mei! Ba, da. Oi, ce merea! Oi, ce merea o bere! Da, da, trebuie să mai continuăm. Cine vrea ceai? Avem. Hai să am două. Iulian? Păi și n-ai cremă. Îți las eu Contează crema. că am cremă, da, dar ea e mâine. Aveți grijă, da? Haideți un pic mai jos decât asta. O să fac reclamă. Domn profesor și pe munte stă cu mască. Când faceți poze, nu vă topoiți. Rămâneți într-un loc și faceți poze. Vreți să faceți în altă direcție, vă întoarceți, da? Aoleu, ce super. Bun, acum schimbați, da? Deci acum schimbați omul care merge în față. Ok. Deja ați absolvit școala de iarnă. Puteți să... În funcție de unde locuiți, o luați pe creastă, fie în est, fie în vest. Exact.